Astăzi, în Biserica Adventistă din Reghin, a avut loc un popas muzical în această dupămasă, în care au fost prezente două formații de orchestră de mandoline. Ce ne puteți spune de această experiență a unirii a două orchestre? Una din orchestre este cu vechime, unii sunt peste 15 ani, instrumentiști alții mai încoace. Practic, unirea a însemnat avantaj pentru ambele părți, și pentru începători sau relativ începători și pentru cei mai vechi. Care sunt planurile sau proiectele de viitor ale orchestrei? Oarecum avem un fel de continuitate în ceea ce privește planurile, pentru că, mai ales atunci când vorbim de copii, e foarte important să aibă o preocupare continuă. Nu poți să ții repetiții fără să ai o țintă imediată. Și mereu planificăm asemenea ieșiri în comunități mai mici, în comunități mai mari. La sfârșitul verii vom avea și o invitație mai specială, un mic turneu de o săptămână în Canada. La Toronto va fi un fel de festival misionar al adventiștilor de acolo, la care am fost invitați să slujim cu partea muzicală. În calitate de profesor de muzică, cum ați aprecia asemenea inițiative? Mărturisesc că mi-a plăcut ceea ce am auzit. Am fost impresionată, mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut echilibrul care a existat între vocile orchestrei, sincronizarea și, într-adevăr, m-a dus cu gândul la cântările Sionului. Salut inițiativa celor care i-au invitat pe acești tineri, și nu numai, tineri cu sufletul, să ne încânte și să aducă laudă lui Dumnezeu. De asemenea, apreciez faptul că au fost deschiși să sacrifice timp, să se întâlnească la nenumărate repetiții. Apreciez dedicarea dirijorului, care a știut cum să îi atragă pe toți cei care fac parte din orchestră. Cum ne-ați descrie experiența de a cânta într-o formație de mandoline și de a cutreiera bisericile pentru a susține concerte muzicale? Este adevărat că această perspectivă a venit așa surprinzător, dintr-o dată în urmă cu vreun an și jumătate. Eu, prima dată când am pus mâna pe o mandolină, a fost cam în urmă cu 60 de ani și atunci am și învățat notele și să cântăm. Am cântat într-o orchestră simplă, așa, cu mult mai mică decât aceasta. Iar acum când s-a evit ocazia și perspectiva de a forma acest grup de mandoline și am fost invitat să particip și eu împreună cu tinerii, desigur că nici n-am stat pe gânduri absolut deloc și mă simt foarte bine. E o experiență incomparabilă. Să cânți este foarte frumos la orice vârstă. Este o plăcere să laud pe Dumnezeu cu copiii împreună. Orchestra a fost adunat. Deci copiii au fost adunat pentru asta, deci să ocupăm cu copii. A venit ideea să facem orchestra asta pentru lauda Dumnezeu și pentru copii, să salvăm copii. Cum ați descrie atmosfera din după masa aceasta și cum v-ați simțit la acest concert? Foarte bine. Deci a fost o atmosferă cerească. Ne-am simțit foarte bine și mai ales când vedem copiii noștri cum cântă cu câtă bucurie, laudă pe Dumnezeu.